Vă invit acum să vedem împreună știrile din sport și apoi starea vremii. Nu e puțin lucru ca antrenorul național U20 a Serbiei să vină să antreneze Univ Goli și Cimarad. Și spunem asta pentru că la ora actuală clubul are de a trece prin acea perioadă de reconstrucție și nu oferă șanse de performanță în acest sezon. Dar iată că palmaresul și CV-ul cele mai performante grupări din istoria Radului atrage, măcar dacă ne gândim pentru viitor. Bogdan Bulci a venit la Arad să pună umărul la reconstrucție și a făcut-o în stil mare. Fetele pe care le-a antrenat de doar câteva zile au pus în practică ce le-a recomandat tehnicianul sârb și au învins CSM Târgoviște. Să facă planul de antrenare, domnul Sineștu Novo. Fiecare antrenor vine, când vine, aduce ceva nou. Drago mi je zbog devojaka i kluba i samog mene da smo pobedili derbi utakmicu protiv Trgovišta. Mă bucur foarte mult pentru fete și pentru manager că am reușit să întrecem echipa din Trgoviște. Je znamo svi šta predstavlja derbi, bez obzira što je Trgovište u vrhu tabele, uvek je derbi Trgovišta Arad bio nešto posebno. Întotdeauna derbiul dintre Trgoviște și Arad a fost ceva deosebit, pentru că știm că echipa în Târgoviște e la nivel foarte înalt al performanței. Ono što je sada neophodno jeste da nastavimo da radimo u još jačem ritmu. Ceea ce urmează de acum, trebuie să lucrăm într-un ritm și mai alert. I de teško za 5 dana promeniti i da se devojke prilagode na novi sistem rada i igranja. Este foarte greu ca în 5 zile fetele să se poată adapta la un nou stil, o nouă cerință a jocului. Da bi napravili kontinuitet, potrebno je dobro treniramo i da nastavimo da igramo još bolje. Pentru ca să avem o continuitate în performanță, trebuie să facem antrenamente foarte bune și evident să jucăm mai bine.